Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi avem un clipuleț cu un unboxing de la Oriflame din campania numărul 11 și vreau să vă arăt ce mi-am făcut comandă și vom începe. Aici avem facturica. Ăsta este catalogul numărul 12 care a început de pe data de 23 august și se va termina pe 11 septembrie. Eu astăzi am ridicat comanda de la poștă, fiindcă am făcut în ultima zi, dacă nu mă greșesc, a catalogului numărul 11 comanda și cam greu a ajuns. Am avut parte de sărbători naționale și nu prea a lucrat oficiile poștale, dar am reușit să pun comanda și din catalogul numărul 12 și urmează să o primesc, cred că săptămâna viitoare, și vă voi arăta și de acolo ce mi-am făcut comandă. Și urmează să vă arăt produsele din catalogul numărul 11. Mi-am făcut comandă de acest gel pentru igiena intimă din gama Feminel, este cu aloe vera și încă ceva nu mai țin minte. Pare mi se pe acesta l-am mai avut. Eu mă împac foarte bine cu aceste geluri intime. Sunt unicile care îmi plac și nu mi creează niciun disconfort. Cele de la Avon, din păcate, nu mă împac absolut deloc. La baie tot am pe cel din gama Feminel, dar pe altă culoare. Pentru copii am luat acest Hair and Body Wash. Este cu Winnie Pooh. Nu știu ce miros are, fiindcă nu l-am deschis, că dacă îl deschid, copiii au ce cheltui la baie, dar mai am încă multe produse și nu vreau să-l deschid. Așteptăm până vom cheltui ce mai avem pus în baie. Următorul produs este acest talc cu lemn de sandal, dacă nu mă greșesc. L-am văzut de multe ori în catalog, dar nu prea mă trăgea mâna să-l cumpăr, dar acum, fiind la un preț cât de cât accesibil, l-am cumpărat, am zis că să fie, îl vom folosi pentru încălțăminte. Acum toamna începem să umblăm în încălțăminte închisă și am zis că voi presura câte puțin în ghetuțe, în pantofiori, chiar și la copii și la maturi, ca să miroase cât de cât ok. Mi-am mai făcut comandă și de acest deodorant din gama Activeli, Actiboost, cel Confort. Eu pe acestea niciodată nu le-am folosit. Dacă am folosit cel rolon, antiperspirantul pe acestea de tip spray nu țin minte să cumpărat. Poate ceva timp în urmă, când au apărut pentru prima dată, poate am folosit, dar nu țin minte, de aceea chiar am decis să îmi cumpăr și să văd cum este. Mi-am mai făcut comandă și de această mini apă de parfum de la Parfumul Divine, cel care a apărut acum nou. Nu am vrut să-mi cumpăr pe cel mare, am hotărât să încerc întâi de la cel mic, 8 ml acest parfumel, și îmi place foarte mult variante așa micuțe, că pot să le iau în geantă. Și chiar aștept să-l deschid, să văd dacă este o diferență față de Parfumul Divan, cel care a fost cândva și cel care este acum. Noutatea catalogului 12 este acest fond de ten din gama The One, Everlasting Sink Soft Matte Foundation cu 10 factori de protecție 10. Este o noutate care a apărut abia în catalogul numărul 12, dar eu am putut online să mi-l cumpăr din catalogul numărul 11. Așa arată sticluța. Și eu am ales o nuanță, nu știu dacă mi se va potrivi, fiindcă este vanila neutral. Aveam la alegere doar două nuanțe, aceasta vanila neutral și una ceva prea mult închisă pentru mine, și am ales, chiar vreau să-l probez să văd dacă este în primul rând mat, dar să vedem dacă mi se potrivește nuanța, dar mă bucur foarte mult că l-am achiziționat, fiind încă și la un preț foarte mic. Da, am foarte multe fonduri de ten, BB-uri, dar
niciodată nu mă opresc, fiindcă așa sunt de natură, că îmi place să am multe, chiar dacă nu folosesc în fiecare zi, dar vreau să am și eu tot noutățile. Folosesc, nu în fiecare zi, fonduri de ten, dar îmi place să am aceste noutăți. Și este puțin deteriorată această cutiuță, este un ruj care l-am introdus pentru taxa de livrare. Fetița cea mică acum l-a găsit în cutie, a vrut să-l deschidă și mi l-a rupt, dar nu nimic, e doar o cutiuță din gama Leone Power Shine HD Lipstick și arată cam așa culoarea.